Feedback, resursă educațională dedicată clasei a șaptea. Eu sunt Robo și astăzi vă voi povesti câteva cuvinte despre feedback, un mecanism de autoreglare. Homeostazia este proprietatea organismului de a-și menține cu foarte mici variații constantele mediului său intern. Feedback-ul negativ reprezintă principalul mijloc prin care organismul își păstrează homeostazia. Astfel, un hormon aflat în organism în cantitate suficientă își va inhiba secreția pentru a se menține la nivelul său de referință. Sau, dacă se află în cantitate insuficientă, își va crește secreția pentru a ajunge la nivelul optim. O masă copioasă atrage după sine creșterea nivelului de glucoză din sânge, care duce la creșterea glicemiei. O glicemie ridicată va determina o secreție sporită de insulină, pancreas. Cantitatea sporită de insulină secretată de pancreas va duce la pătrunderea în cantitate mare a glucozei în celule și astfel la scăderea nivelului glucozei din sânge, care se traduce printr-o glicemie scăzută, iar nivelul glicemiei scăzute va duce la inhibarea secreției de insulină de către pancreas. Feedback-ul pozitiv apare mai rar în organism și se caracterizează prin creșterea la o valoare din ce în ce mai mare față de valoarea de referință pentru obținerea răspunsului dorit. Când copilul suge, se produce și o secreție crescută de prolactină din hipofiză și, prin urmare, crește și producția de lapte. Secreția de prolactină se va menține atâta timp cât copilul este alăptat la sân. Când alăptarea se oprește, secreția de prolactină scade și, deci, și cantitatea de lapte produs de glandele mamare. Pe baza cunoștințelor acumulate în capitolele anterioare, stabiliți dacă procesul nașterii este reglat prin mecanisme de feedback pozitiv sau feedback negativ. Explicați!